Bună ziua, stimați telespectatori, bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Fețe Fețe aici la Știi TV. Astăzi, 2 martie, o zi plină de știri, o zi plină de evenimente. Dacă e să pornim numai cu demisia viceprimarului Claudiu Maior în urma procesului pe care l-a pierdut la Înalta Curte de Casație și Justiție, pornind de la acel raport al Agenției Naționale de Integritate care l-a găsit în incompatibilitate, așadar demisia din fotoliul de viceprimar, demisia anunțată din fotoliul de consilier local, așadar acolo o să înceapă multe negocieri de acum înainte, ținând cont de listele ce au fost prezentate în alegerile de acum aproape 4 ani. Mergând mai departe, tot astăzi, știrea pe care o aștept de 1 an și 8 luni, constatarea încetării înainte de termen a mandatului de primar a primarului Ioan Jors, condamnat la 2 ani de pușcărie cu suspendare la Bahnea. În sfârșit, onor prefectura Mureș a înțeles că trebuie să aplice legea. 1 an și 8 luni să stai pe fotolul de primar fără a mai avea acest drept. Vă dați seama în ce țară trăim? Și nu a fost singurul caz. Vă aduceți aminte, a mai fost unul la Sighișoara. Cu toate acestea, s-a tergiversat atât încât, iată, mai sunt câteva luni până la alegeri și acest om a fost primar al comunității după ce a fost prins și condamnat de instanțele din România pentru modul în care a manevrat banul public. Asta e țara în care trăim. Putem face multe ca să nu mai fie așa, v-am spus-o de nenumărate ori. Dar, trecând de aici mai departe, v-am spus, știți bine, e 2 martie, mai sunt 8 zile și va fi 10 martie, ziua în care secuii maghiarii comemorează. Apoi 15 martie, nici în acest an nu vor fi uniți, nu va fi o singură manifestare, au început deja disputele și discuțiile, sunt materiale de propagandă tipărite care ar trebui sau deja au început să fie difuzate în rândul populației, după informațiile pe care le avem noi. Sunt hotărâri judecătorești care dau câștig de cauză unei părți sau alteia, hotărâri judecătorești contestate, am aflat chiar înainte de a intra în direct cu dumneavoastră, dar 10 martie bate la ușă. Pentru aceasta l-am invitat pe președintele Asociației Securitas, domnul Ișac Bolaș, cel care coordonează manifestările din 10 martie. Bine ați venit! Bună seara! Domnule Ișac Bolaș, sunt multe lucruri care se întâmplă la acest debut de primăvară și înainte de a vorbi de 10 martie, pentru că o să ia loc un timp mai îndelungat, mai lung a acestui subiect, vreau să clarificăm niște aspecte legate de alegeri. Sunt după 10 martie, dar de câteva săptămâni în piață circulă o informație. Ișac Bolaș s-a oferit să intre în alegeri pe listele UDMR. Ei, informația nu este tocmai exactă. Dar e corectă. Informația nu este tocmai exactă și atunci nici corectă nu poate să fie. Pentru că oferta mea s-a referit la o eventuală înțelegere între UDMR, Partidul Civic Maghiar și Partidul Popular Maghiar din Transilvania, pentru situația în care să înțeleg. Dacă nu există această înțelegere, nici vorbă să intru pe oricare din aceste liste. Deci Consiliul Național Secuiesc a unit partidele maghiare și la Marele Marș al Secuilor din 2013, unde toți au participat, deci n-am creat niciodată disensiuni și nu ne-am apropiat de politică cu scopul de a crea disensiuni între actorii vieții publice maghiare din ținutul secuiesc sau în general din România. Domnule Ișac Bolaș, informația e corectă. Ați făcut o ofertă. Da, am făcut o ofertă, așa este. Așa este, numai că nu e vorbă, deci nu e vorbă de lista UDMR, ci de lista comună a tuturor organizațiilor maghiare. Deci la asta s-a referit o promisiune că aș fi în stare și aș face și acest lucru dacă s-ar înțelege. Și tocmai pentru a îndemna pe părți și în primul rând UDMR, că de fapt de ei depinde. De fapt, la ei v-ați și dus să faceți această ofertă. Eu m-am dus să discutăm de 10 martie și a venit vorba de multe lucruri, am mai discutat printre altele și despre asta. Deci nu m-am dus eu să fac această ofertă și trebuie știut că și în situația în care
ar exista această înțelegere, ar fi un consens în această privință, oferta mea s-a referit la locul 12 sau 13, care în realitatea actuală ar fi un loc fără șansă. Dar fără ar putea șansă să fie... Cum? Fără șansă imediată. Dar în cazul retragerilor sau a constatării unor incompatibilități ulterioare, poate fi un loc bun. Poate să fie, deci nu mă atrage deloc și nu este pentru mine un lucru important să devin consilier municipal, dar dacă pot să-i ajut pe semenii mei în mobilizare, atunci aș face-o. Nu ați abdicat prin acest demers de la ceea ce declarați în urmă cu 2, 3, 4 ani când spuneați că Consiliul Național Secuiesc nu va intra niciodată în politică, nu va avea candidați, nu va face politică în sensul acesta al trimiterii consilierilor pe o listă, indiferent că e o listă comună cu toate organizațiile sau o listă a unui partid? Nu, deci eu consider că e spiritul. Nu. Deci, am fost eu acuzat, poate de persoane care nu au înțeles esența ofertei mele. Nu voi participa și nu vom intra în disputele politice pe o parte sau pe alta, de dragul de a întări pe unul dintre actorii vieții publice. Pentru a întări înțelegerea între ei, pentru asta da. Și ce vi s-a răspuns? Va fi o listă comună? Pentru că Pete Ondraș, prezent aici în platou, a confirmat existența acestor discuții ca și dumneavoastră, dar a lăsat să înțeleg că nu e închisă încă discuția. Deci dacă va exista un consens, atunci, bineînțeles că nici pe mine nu mă va împiedica niciun argument, deci nimeni nu va putea găsi vreun argument să-i ajut pe ei, deci pe toți trei care s-au înțeles, pentru a avea succes. Și ajungem, iată, din această discuție la 10 martie, pentru că în 10 martie s-au întâmplat în urmă cu câțiva ani evenimente pe care le-ați regretat și dumneavoastră, evenimente care pot să creeze un oarecare disconfort în comunitate, de o parte și de alta, inflamând spiritele de o parte și de alta, nu din cauza Securitas sau a proiectului în sine, ci ca urmare a faptului că vin persoane pe care nu le doriți în acest eveniment. Pornind de la aceasta, vă întreb, rămânând tot pe zona alegerilor, credeți că marșul din acest an pe care îl pregătiți, acțiunea din acest an, va fi în folosul candidaților politic, va fi în folosul vreunei organizații politice sau va prejudicia UDMR-ului și celorlaltor partide? Deci, să pornim atunci de la ziua de 10 martie. Ce este, de fapt, ziua de 10 martie? De aici trebuie să pornim. În ziua de 10 martie în 1854 au fost executați în Târgu Mureș 3 personalități a vieții de atunci, târgu mureșene, care au participat la un complot împotriva Imperiului Austriac. Au fost executați de către autoritățile austriece pentru acest demers care au făcut în spiritul ideilor Revoluției pașoptiste din 1848. Deci, 10 martie este o dată istorică a secuilor care mult timp a fost aproape ascuns, șters din istorie. Apoi a fost considerat ca un eveniment de greutate sau de importanță, de pondere locală. Ori ce s-a întâmplat atunci, acest complot s-a extins pe o arie mult mai mare și a afectat soarta secuimii. Aparține de istoria noastră. Deci asta este un aspect. Noi considerăm că e de datoria noastră și din 2013 Consiliul Național Secuiesc a decis
ca să aibă în fiecare an, la 10 martie, comemorarea acestei zile. V-am lăsat să faceți istoricul pentru că ceea ce se întâmplă poate în an electoral să prejudicieze sau să aducă beneficii. Și știind că UDMR-ul nu a participat oficial la niciuna din manifestările din 2012 încoace, au fost lideri ai UDMR în zone retrase, chiar Petiu Andraș, președintele de la Târgu Mureș, a fost la aceste manifestări, trebuie să ridicăm această întrebare. Va profita cuiva? În această privință există comunicate de presă. Comunicate de presă care nu pot fi nega, existența acestora nu poate fi discutată, deci atât UDMR-ul, cât și Partidul Civic Maghiar, cât și Partidul Popular Maghiar din Transilvania a dat declarații de presă de susținere. Organizația UDMR, organizația Târgu Mureșeană, condus chiar de domnul Petiu Andraș, a emis în luna ianuarie o declarație de susținere privind manifestația din 10 martie. Pentru anul acesta, dar nu au fost lângă dumneavoastră în anii trecuți, eu la asta mă refeream. Care unitate o solicitați dumneavoastră pe o listă comună la alegeri când ei nu vin nici să comemoreze secuii? Au pe 15 martie acțiunea proprie. Trebuie să vă spun că în 2014, ultima oară, dar și în 2013, personalități importante a UDMR-ului au fost prezenți, au participat. Ca persoane, așa au declarat, ca persoane individuale, nu ca membri de partid, nu ca reprezentanți ai Uniunii. Avem declarațiile. Nu, deci haideți. Deci există această abordare, nu știu, dar pentru mine cel puțin deosebită de ciudată, ca sunt oameni în viața publică care în anumite momente se separă de ei înșiși. Deci nu se poate. Deci am avut un premier care vota ca parlamentar, dar nu aplica după aceea ca premier și era român. Nu e ceva... Deci râdeți și dumneavoastră de chestia asta. Deci un om este un singur om. Fie el președinte de partid sau președinte de Consiliul Județean, atâta timp cât îndeplinește funcția aceasta, funcția și obligațiile care revin din această funcție însoțesc zi și noapte. Deci nu poate să-și permită, deci cu vorba dumneavoastră, atunci aș putea să-și permită un prefect sau un președinte al Consiliului Județean ca în mijlocul centrului unui oraș, beat cum nu s-a mai văzut, să doarme în mijlocul centrului de râsul lumii. Și să spună ziua următoare că eu de fapt am făcut asta ca persoană privată, nu ca prefect sau nu ca președinte. Poate să spună atât, deci, doar că morala socială îl pune la colț și nu își pierde funcția. Nimeni nu poate să se despartă. Ceilalți din organizație hotărăsc dacă îl mai lasă sau nu. Așa e și la UDMR. Un om este un singur om. Și cel care poartă o funcție publică poartă responsabilitatea în 24 de ore din 24. Deci eu zic că prezența politicienilor, a actorilor din viața publică în manifestația din 10 martie a fost și am văzut în anii trecuți. Eu sper că o să fie așa și anul acesta și nu văd impactul direct, nici impactul indirect asupra alegerilor sau locale sau parlamentare. Dar asupra Consiliului Național Secuiesc, venirea unor persoane, grupuri, așa cum s-a întâmplat în anii anteriori, de care v-ați delimitat, și m-aș gândi la Garda Maghiară, cei din Iobic sau gruparea 64 de comitate, tinerii din acea grupare, dacă vin și vor fi acțiuni provocatoare.
vă afectează Consiliul Național Secuiesc, organizație inexistentă juridic, sau Asociația Securitas existentă juridic Deci, în România? Consiliul Național Secuiesc are obiective foarte clare, cunoscute de toată lumea, deci noi milităm pentru un obiectiv prin mijloace constituționale, democratice, bazate pe dialog. Nu face serviciu acestei cauze nimeni care scandează lozinci străine de obiectivele noastre, care vine să facă scandal, care vine să fie văzută în primul rând el, dar trebuie cântărit și totuși văzut la proporțiile reale. Tot ce ați înșirat dumneavoastră, acele organizații luate la un loc, făceau măcar 1% din participanți. Nu. Deci, a fost prezența lor puțin distorsionată și de presă, pentru că nu au primit cuvânt, nu au avut, efectiv nu au fost prezenți în programul manifestației. Dar vă aduceți aminte, au fost expulzări, au fost da, desigur, deci a fost, da, desigur, au fost pentru imagini clare cu scandalul provocat. Deci puteți preîntâmpina astfel de incidente anul acesta sau în viitor? Dacă există interes din partea celor care se opun idealurilor noastre și se întâmplă într-un mod poate bizar, dar un fel de alianță, da? Între acei care fac scandal și cei care vin și observă și scot în evidență. Deci nu ce este esența, nu e ce este esențialul, ci câteva cazuri izolate. Deci se poate. Eu asta consider o manipulare a opiniei publice, pentru că oricând, la orice manifestație, chiar și cele organizate de UDMR, poate să se găsească câte unul sau poate să meargă chiar acolo. 2, 3, 4, 5, 10. Ca să compromită, ca să compromită. Deci ca să compromită. Dacă trecem în revistă tot ce s-a întâmplat în ultimii 25 de ani, atunci o să găsim. O să găsim că primul ministru a Ungariei a fost fluierat la Medea și Peter, deci știți și dumneavoastră. Deci s-a întâmplat la UDMR. E altceva fluierătura unui ministru maghiar față de ceea ce se strigă pe stradă în Târgu Mureș și poate inflama locuitorii de etnie română. Deci, repet, nu a fost obiectivul nostru, nu am cerut noi, au fost cazuri izolate, am făcut eforturi și facem în continuare să nu se repete aceste lucruri. Dacă Cum? Puteți să le interziceți, e manifestare publică, le puteți interzice celor pe care i-am numit ca organizații să nu vină? Aveți vreo formulă de a-i scoate din această schemă? Deci, în primul rând, nu legitimăm pe nimeni. N-ați mai văzut manifestații publică în care intră un om să fie legitimat, să fie întrebat, să completeze un interogatoriu de ce organizație aparține. Așa ceva nu se face. Deci nu poți să știi cine intră. Eu sper că cei care sunt prezenți au luciditatea să aibă un comportament demn, ca totul să se desfășoare pașnic și civilizat. Asta este scopul nostru. E deosebit de important pentru noi, pentru organizatori, să se întâmple așa și avem încredere în comunitate, în majoritatea oamenilor care vin, că nu se lasă influențați și chiar o să ia atitudine față de acei, dacă vor fi, eu sper că nu vor fi, dar dacă vor fi, atunci cei care stau împrejur o să aibă atitudinea civică să intervină. Câte persoane pe 10 martie la Târgu Mureș și cum se va desfășura manifestarea? E doar comemorare la statuia Secuilor Martiri sau reveniți la ideea de marș? Deci, în declarația prealabilă care am depus la primărie,
Manifestația este împărțită în 3 secvențe, deci este o comemorare la monumentul secuilor martiri, este și un marș până în centrul orașului și totul se încheie cu un meeting în fața prefecturii. Sunt autorizate toate 3 manifestările? Nu există autorizare și nici nu trebuie să fie. Noi procedăm pe baza legii 60 pe 1991. Ați avut o acțiune în instanță pe tema aceasta? E finalizat? Procesul? Nu prevede legea 60 pe 1990 ca pentru o manifestație publică să aveți o hotărâre judecătorească. Nu avem nevoie de așa ceva. Am procedat conform legii. Dacă ne-am adresat instanței, am făcut acest lucru pentru a clarifica situația chiar din timp. Anul trecut, pentru că am primit de la primărie o adresă confuză care practic nici nu se înțelegea ce se urmărește. Și suntem pentru soluții legale și clare. Ne-am adresat instanței, instanța s-a pronunțat în această cauză, ne-a dat câștig de cauză, ne-a dat dreptate și a obligat primăria să avizeze demonstrația așa cum a fost cuprinsă în declarația prealabilă. În data de 29 februarie, deci luni, primăria a depus un apel. Se vede clar că cu scopul de a nu pierde și pentru a doua oară au așteptat până la ultima clipă să nu mai fie timp pentru o nouă sentință prin care ar fi pierdut. Știau și ei treaba asta, că ar pierde, dar noi nu avem nevoie de sentință. Dar nu aveți aviz. Instanța a obligat să fie avizat, spuneți dumneavoastră, în momentul în care e contestată acea soluție. Deci avizul nu este pusă în executare. Avizul nu este aprobare. Deci trebuie să știți un lucru, avizul nu e aprobare, nu e autorizare. Așa ceva nu există, cum nici dumneavoastră înainte să intrăm în emisiune nu a trebuit să cereți și nu ați cerut vreo aprobare de la... Avem aprobare de la CNA? Deci a trebuit să cerem aprobări pentru grila de emisiuni. Deci eu cred că ceea ce spuneți dumneavoastră în emisiune nu trebuie să depuneți înainte la direcția presei, cum a fost înainte de 89. Dar nici dumneavoastră nu vă cere nimeni să spuneți ce veți spune la statuia secuilor martiri sau ce veți striga în meeting. Libertate, vă rog să citiți legea 60 pe 1991, libertatea de întrunire nu este condiționată de autorizare. Nu există acea autoritate care poate să autorizeze sau trebuie să autorizeze o întrunire. Deci logica legiuitorilor, și așa este în toată Europa, că trebuie anunțată o autoritate, trebuie adunate undeva toate manifestațiile publice, ca de exemplu să nu fie în același loc și în același timp organizate 2 manifestații cu obiective diferite. Da? Deci are atunci obligația să interzică. Deci nu e vorba de autorizare, e vorba de obligația lui de a interzice o manifestație publică în termen de 48 de ore de la anunțare, dacă condițiile pentru acest lucru sunt îndeplinite, condițiile prevăzute de lege. Legea spune clar când trebuie interzis o manifestație publică. Ei, manifestația noastră n-a fost interzisă. Declarația prealabilă am depus la timp, în continuare, e responsabilitatea autorităților ca să asigure ordinea, așa cum prevede legea, ca cetățenii care participă la manifestație să-și poată exercita un drept constituțional. Trăim într-un stat democratic, un stat de drept și autoritățile trebuie să-și îndeplinească obligațiile legale. Ce înțelegeți dumneavoastră prin obligațiile legale ale autorităților?
Pentru că înainte vorbeam de incidentele provocate de cei care vin din afara deci și noi Consiliului Național Securitas. și noi suntem interesați ca în situația în care cineva încalcă legea să fie izolată și îndepărtată. Deci să fie clar. Suntem interesați ca dacă apar provocatori care vor să ne compromită, atunci să fie izolate și să fie îndepărtate. E obligația autorităților. Obligația autorităților este ca să apere pe participanți. Sunt responsabili. Nu știu, dumneavoastră, în 89, în 22 decembrie, unde ați fost, eu am mărșăluit pe străzile Târgu Mureșului și miliția, că pe vremea aceea se numea miliție, a închis circulația. Ca acel marș neautorizat, care toate luate la un loc, se numește astăzi Revoluția Română, nu era autorizată, deci vă dați seama ce chestiune absolut ilegală și revoltătoare, nu era acest marș autorizată și miliția lui Ceaușescu a oprit circulația ca să protejeze integritatea corporală a celor care au participat și care mergeau de la un trotuar până la celălalt. La asta să ne așteptăm pe 10 martie? Eu mă aștept la ceva mai mult, pentru că am încredere în poliția română și am încredere că nivelul profesional și moral a poliției române e mult deasupra miliției ceaușiste. La asta mă aștept și asta vreau să văd. Asta din partea poliției, dar din și partea a jandarmeriei. Și din partea... Participanții vor bloca bulevardul de la statuia Secuiilor Martiri spre centru, în ce interval, din punctul dumneavoastră de vedere? Această expresie vor bloca, asta nu figurează în declarația noastră prealabilă, noi am cerut. Dar vor veni pe carosabil, da? Deci noi am cerut închiderea circulației, deci nu blocare, închiderea circulației și dirijarea pentru perioada respectivă pe căi ocolitoare pentru 3 ore. De la ora 16 până la, de fapt, de la ora 17 până la ora 19, pentru 2 ore. Așa. Intervalul de la statuia Secuiilor Martiri până în Piața Victoriei. Așa este. Și deci până la ora 19, când începe defluirea în Piața Victoriei. Câte persoane așteptați, domnule Jacques? În declarația prealabilă am prevăzut, am scris 40.000. 40.000? Atât am scris în declarația prealabilă. Și vor fi 40.000? Dacă vor fi mai mulți, eu nu voi fi disperat. Dar dacă vor fi mai puțini? Nici atunci. Deci, întrebarea dumneavoastră a fost la cât ne așteptăm. După calculele noastre, în 2013, 30.000 de participanți au fost. După datele noastre, eu cred că dacă spuneam mai puțin decât am avut atunci, ați zâmbit și dumneavoastră că de ce nu mai avem. De unde vin acești oameni? În primul rând din Târgu Mureș au venit, deci partea mai mare au fost târgu mureșeni, dar au venit și din provincie. E bine că sunt în capitală în mintea dumneavoastră, dacă din provincie vin. Vreau să-mi spuneți cei din provincie, pentru că ați văzut la manifestările PSD sau ale PNL de la București, când merg din provincie, cineva le asigură oamenilor cheltuielile, masa, transportul. Aveți fonduri pentru asta? Nu cred că masă le putem asigura. Sper să avem. Sper să avem. Nu este un secret pentru nimeni că există și o autofinanțare a acestor deplasări, deci și participanții contribuie fiecare cu cât poate și sper ca să putem acoperi diferența din donații publice. De unde fiscul v-a controlat? Vreau să fac la un moment dat o emisiune cu dumneavoastră pe tema aceasta, dacă vă aduceți aminte, și atunci îmi permis să vă întreb, de unde aveți acești bani să acoperiți diferența de cheltuieli? Ca asociație, domnule Jacques. Deci, vin banii așa cum primește
UDMR de la guvernul de la Budapesta prin diferite asociații. Cine sprijină deci acest este iarăși este o chestiune care este publică. Nu de mult, ca și înainte de Marșul Secuilor, am emis o chemare pentru secui ca să contribuie cu bani, cu resurse bănești la manifestație. Avem prieteni, parteneri, organizația secuilor din întreaga lume care ne susțin. Și cât vă costă pentru 40.000? Ați făcut un calcul? Deci nu este nici vorbă. Faceți dumneavoastră un calcul pentru 40.000 de oameni, dacă ar trebui transportați, atunci cât ar costa. Deci în continuare sperăm că marea majoritate a participanților vor fi din Târgu Mureș. Sperăm și am îndemnat cei care trăiesc în apropiere să se deplaseze și să vină cu mașini mici, să aducă și să vină cu mașini mici pline. Deci și știți foarte bine că... O sumă pregătită pentru eveniment, ne spuneți? Nu. Nu, deci nu, pentru că practic toți care ne susțin și partidele contribuie la cheltuielile, și Partidul Civic Maghiar, și Partidul Popular Maghiar din Transilvania, și Consiliul Național a Maghiarilor din Transilvania, deci toți participă. Mai puțin UDMR-ul. Mai puțin UDMR-ul, cu toate că anii trecuți și UDMR-ul, organizația din Covasna, de exemplu, ne-a sprijinit și la Marșul Secuilor din județul Covasna, când am organizat. Deci nu este de la diavol și nu este ceva diabolic cum organizăm noi, pentru că sunt transparente. Deci suntem controlați, suntem verificați de organe financiare, fiscale. Deci nu există nimic ascuns. Mulțumesc. Suntem în finalul emisiunii. Vreau să vă dau 30 de secunde să le transmiteți un mesaj cetățenilor români de etnie română de la Târgu Mureș vis-a-vis de 10 martie. Manifestația nu se îndreaptă împotriva comunității românești, nu se îndreaptă împotriva României. Obiectivele noastre sunt foarte clare și dacă atingem scopul urmărit de noi, atunci vor trăi și ei mai bine. Mulțumesc tare mult pentru prezență și pentru răspunsurile pe care mi le-ați oferit. Sper că telespectatorii au înțeles, sau sunt sigur că fiecare a înțeles ceea ce a vrut din acest dialog. Mulțumesc tare mult, domnule Isaac Mulțumesc Bolaș. și eu pentru posibilitate. Stimați telespectatori, ne oprim aici, așadar se confirmă, Isaac Bolaș și-a oferit serviciile unei liste comune a maghiarilor pentru a atrage maghiarii la vot, așa că votul etnic se pare că va fi și în 2016 la el acasă în Târgu Mureș. Dumneavoastră sunteți cei care decideți, urmăriți și nu uitați, pe 10 martie, între 17 și 19, Secui au anunțat că închid circulația de la statuia Secuilor Martiri spre centrul Târgu Mureșului. Domnul Isaac Bolaș dă din cap, dar asta a cerut închiderea circulației pentru a desfășura marșul de protest, marșul Secuilor. Vom mai vorbi despre toate acestea. Vă mulțumesc pentru atenție, ne revedem vineri, numai bine!